Salutare creativi și bine ați revenit pe canal. Încă în pandemie, încă rezistăm, dar stați liniștit, toate sunt bune, toate vor trece. Hai să mai învățăm un lucru interesant. Astăzi vreau să vorbesc despre culori și să continui discuția pe care am început-o acum ceva timp despre teoria culorilor. Azi o să vorbim despre cum să ne facem o paletă de culori. Dacă încă n-ai văzut clipul cu teoria culorilor și anume basic-uri, o să găsiți undeva prin cursurile astea pe sus. O să fie o chestie de pop-up și o să vă zică și o să vă ducă la clip. În caz că nu l-ai văzut, este esențial să vezi acel clip înainte să continui cu acest clip, fiindcă sunt informații care se leagă, așa că vă invit să clicuiți. Azi vreau să vorbim despre cum ne facem o paletă de culori, deoarece eu personal cred că este cel mai complex lucru pe care îl poate face un artist în timp ce desenează. Se pare mai ușor să desenezi ceva sau să gândesc cum să desenezi ceva decât momentul în care trebuie să-mi formez paleta de culori. Hai să ne gândim așa. Cum ne-am făcut ultima dată o paletă de culori? Care a fost abordarea noastră pentru a ne crea o paletă de culori? Ne-am creat noi paleta de culori sau am împrumutat de undeva paleta aia de culori? Am găsit-o pe Google, am găsit-o pe un site de generare de culori sau am împrumutat paleta aia de culori de la un artist? Nu este rău să faceți asta. Care este downside-ul acestui lucru? Este faptul că nu o să vă dezvoltați niciodată să înțelegeți exact cum funcționează partea asta de făcut o paletă de culori. Ce e important să știm în momentul de față, înainte să intrăm la a crea o paletă de culori? Trebuie să știm că cercul ăsta cromatic de culori este împărțit în două, și anume culori calde și culori reci. De ce spun asta? Fiindcă și culorile calde și culorile reci exprimă un anumit lucru. Aici intrăm puțin în partea de psihologia culorilor și trebuie să știm clar ce vrem să exprime desenul nostru. Vrem să fie un desen care are culori calde și exprimă, nu știu, chestii de energie, de acțiune, etc., etc. Sau vrem să fie un desen cu culori reci, în care o să fie sentimente de tristețe, etc., etc. Deci fiecare culoare în sine exprimă ceva. Mergând mai jos, găsim și principalele sentimente exprimate de fiecare culoare. Aici vă invit să dați o pauză, să faceți un screenshot și să examinați fiecare culoare în parte, fiindcă sunt culorile cele mai folosite în lume, care sunt explicate în ce exprimă ele. Și fiecare poate să exprimă și sentimente bune și sentimente rele, de exemplu cum ar fi roșu. Roșu poate fi o chestie de dragoste, pasiune, dar în același timp de nervi, de energie, de vreau să strâng pe cineva de gât că nu mai pot, că stau în casă. Exact. Înainte să mergem mai departe, din nou pun accent pe faptul că trebuie să vă uitați la clipul ăla de basics, în care trebuie să știți principalele scheme de culoare și să știți cam cum se formează roata asta de culori, ca să aveți un understanding. În același timp trebuie să știți ce e hue, tint și shadow. Fiindcă o să le folosim aici și o să vedeți că vă este mult mai ușor de înțeles dacă aveți acest termen explicați. Așa că vă invit din nou, o să apară undeva pe sus, acel clip cu teoria culorilor basic. Duceți-vă, uitați-vă la el, nu este așa lung și o să vă ajute enorm. Înainte să continuăm, vreau să vă explic câțiva termeni și din Color Picker. Și anume, ce sunt toate nebunile astea din Color Picker și ce înseamnă ele. Practic, în acest dreptunghi avem un grafic al unei culori pe care o avem selectată pe această rază, pe acest range, cum ar veni, care se numește hue. Și practic aici avem pe axa X avem saturația culorii și pe axa Y avem brightness-ul culorii. Adică cât de saturată este o culoare și cât de deschisă sau închisă este o culoare. Și este un lucru foarte bun de știut, fiindcă o să ne ajutăm de acest Color Picker să creăm o paletă de culori. HSB înseamnă, fix ce am zis mai devreme, hue. Dacă schimbăm acest hue, vedem că crește. S înseamnă saturație. Și evident, cum schimbăm selecția pe saturație, o să vedem că ne schimbă și acest grafic pe un grafic de saturație. La fel și cu un grafic de brightness, da? În care închidem sau deschidem culoarea roșu. De obicei e bine să stați pe graficul cu hue. RGB vorbește de la sine, sunt codurile pentru red, green, blue, un mod de culoare, și CMYK este pentru celălalt mod de culoare, exprimat în procent. Partea asta cu hashtag-ul de jos este hex code-ul culorii și o să găsiți foarte multe coduri de culoare peste tot. În caz că vă plac, puteți să luați codul culorii, îi dați paste aici
și o să vă apară foarte ușor culoarea găsită pe net. Hai să ne jucăm Color Picker-ul și hai să vă arăt cam cum putem să ne facem o paletă de culori. În primul rând, ar trebui să luăm o culoare. Puteți să luați ce culoare vreți voi, sincer. Chiar nu contează așa mult. Ce o să facem? O să luăm această culoare roșu, o să-l punem aici în mijloc. Facem un pătrățel. Și pentru acest roșu o să avem nevoie de câteva culori în partea stângă și de câteva culori în partea dreaptă. Hai să spunem că facem 4 cu 4. Bun. Ce vreau să facem? Imaginați-vă că din acest punct până în acest punct mergem cu un arc de cerc, cam așa, pe culoarea pe care am selectat-o noi. Ce înseamnă asta? Înseamnă că culorile, cu cât sunt mai deschise, cu atât își pierd din saturație. Și cu cât sunt mai închise, cu atât sunt mai saturate. E simplu. Deci dacă vrem să obținem această culoare, pur și simplu o selectăm, dublu click, merg puțin mai sus și puțin mai în stânga. La fel și cu culoarea de aici. Ar fi bine ca culorile mereu să le luăm pe cele dinainte, să știm sigur unde suntem. Merg puțin mai sus, puțin mai în stânga. La fel și cu culoarea asta. Merg puțin mai sus, puțin mai în stânga. Și finalmente sunt undeva aici, unde este foarte deschis. Asta e culoarea mea de mijloc. Mergând în partea dreaptă fac exact același lucru. Puțin mai jos și puțin mai la dreapta, fiindcă urmărim acest arc de cerc. Același lucru fac și aici, puțin mai jos și mai la dreapta. Nu este foarte complicat, chiar foarte simplu. Încercați să evitați chiar culorile, nu încercați să faceți până jos aici, fiindcă o să obțineți un ton de true black, ceea ce nu vrem neapărat, nu ne interesează. Și uite așa, de exemplu, deja mi-am făcut o paletă, pornind de la această culoare, o paletă monotonă din acest roșu. Da, nu e foarte complicat. Dar dacă vrem să diversificăm paleta asta și vrem să avem mai multe culori, pe semne din care putem să ne extragem alte palete de culori, ce facem? Ei bine, hai să luăm tot acest roșu, mutăm paleta asta, o grupăm, o mutăm puțin mai jos și cu acest roșu o să facem exact același lucru. Îl copiem de câteva ori în stânga și de câteva ori în dreapta. O să urmez același lucru. O să urmez acel arc de cerc pe culori deschise și pe culori închise, dar în același timp o să și schimb culorile, adică o să mă joc și cu partea de hue. Și e foarte ușor, am zis, mă duc mai sus și mai în stânga. Dar ridic și partea asta de hue puțin încât să-mi dea poate un portocaliu mai deschis. Din nou, ridic, mă duc puțin mai în stânga, nu foarte în stânga, mă duc spre un galben. La fel, mai în stânga, chiar mai sus, aproape de foarte deschis și deschid culoarea. Și aici, cel mai deschis și merg spre un verde foarte deschis. Da? În același timp puteți să faceți și alte șmecherie. De exemplu, hai să schimb aceste culori, le trag doar pe, degrupez partea de jos, le trag pe cele de aici, le copiez sus și, de exemplu, dacă selectez culoarea asta, e îndeajuns să mă joc cu partea de hue. De exemplu, hai să spunem că vreau un roșu mai spre roz. Da? De fapt, nu. Hai să spunem că vrem un portocaliu foarte... Am un roșu mai aici, perfect. Da? Fiindcă deja pozițiile sunt setate din monoton și eu pot să mă duc să mă distrez cu celelalte culori. Da? Deci nu este foarte complicat, este chiar foarte lejer și chiar foarte distractiv din punctul meu de vedere să ai abordarea asta. Hai să-l facem un albastru mai închis, să spunem că asta e cea mai închisă culoare. Și, de exemplu, din nou am obținut o altă paletă de culori. Nu e foarte greu. Ce pot să mai fac? Dacă selectez aceste două palete de culori, această paletă de culori de sus și o duc sus
și o duc și jos. Aș vrea să fac un lucru. Aș vrea ca culorile de sus să le desaturez. Adică, ce vreau să le fac? Vreau pur și simplu să scot culoare din ele, în așa fel încât să fie mai deschise, mai pastelate. Cum fac chestia asta? Selectez toate culorile și avem opțiunea asta aici, Recolor Artwork, care este o opțiune foarte, foarte inteligentă în Illustrator. Dacă apăsăm pe ea, ne apare acest panou. Vreau să mă duc la opțiunea Edit. Vreau să blochez toate culorile, să nu le mișc și să le scap din greșeală. Și aici vedem că avem o bară, care pe una ne spune saturație și pe una ne spune brightness. Și aș vrea ca aceste culori să fie mai saturate, dar și mai deschise. De exemplu. Le-am mărit puțin saturația și le-am deschis puțin, am dat jos mai mult brightness. Ce s-a întâmplat aici? Culorile mele sunt mai desaturate. Da? Deci am obținut alte culori deja. Dacă le lipim de culorile de jos, o să vedem că sunt mai decolorate, ca să zic așa. Dacă facem același lucru și cu culorile de jos, dar inversăm opțiunile, vrem să le facem mai închise. Deci avem partea de saturație mai puțină și mai închise. Mai desaturate și mai închise. Da? Deja obținem un alt set de culori. Și practic am plecat de la o schemă de culori monoton și de la schema asta de culori monoton am format alte 3 palete, doar jucându-ne cu partea de brightness, de hues, altă șmecherie pe care o puteți face acum, având această variație a fiecărei culori, puteți să trageți din ele să vă formați paletele voastre de culori pe care puteți să le folosiți. De exemplu, hai să spunem, băi, uite, am nevoie de 4 culori și am nevoie de o culoare complementară pentru roșu. Care e culoarea complementară pentru roșu? Culoarea complementară pentru roșu, dacă nu mă înșel și ne ducem aici, vedem că e verde. Da? Culoarea complementară înseamnă culoarea opusă. Dacă venim aici, vedem că vrem o nuanță de verde. O să vreau pe asta, de exemplu. Ce culoare mai vreau? O să vreau încă un ton de culoare mai închis pentru roșu. Să zicem că vrem să facem poate niște umbre pe acel roșu. Și ce vreau? Vreau și o linie de contur. Poate un mov închis. Și să spunem că asta e, de exemplu, o paletă de culori pe care v-ați format. Da? Deci ăsta este un exercițiu ușor și chiar foarte, foarte fun pe care vă invit să-l faceți și să exersați cât mai mult cu el. Foarte ușor. Ca să ne dăm seama și să facem o mică repetiție a ceea ce am făcut în momentul de față, am selectat o culoare, am făcut acea curbă pe diagonală în Color Picker și am urmărit acea curbă să ne facem o paletă de culori monotonă, apoi doar schimbând hue am selectat aceleași opțiuni, adică aceleași locații pentru culori, dar am schimbat hue și am obținut o altă paletă de culori. E un model foarte ușor pe care și eu l-am învățat la viața mea. Vi-l recomand și vă invit să exersați cât mai mult cu el și să vă faceți cât mai multe palete de culori pe care să le încercați și pe ilustrațiile voastre. Ei bine, cam asta a fost pentru azi. Sper că a fost o informație utilă și de ajutor. Sper că am explicat cât de bine am putut. Mi se pare că este o modalitate foarte bună de a-ți face o paletă de culori mișto și o modalitate foarte bună de a experimenta și a învăța ceva nou. Din nou, vă invit să experimentați și să creați cu ea cât mai mult și să începeți să înțelegeți cam cum merg culorile și cum puteți să vă faceți palete de culori mai ușor. În același timp, sper că ați vizionat și clipul dinainte cu teoria culorilor în așa fel încât să aveți un understanding mai bun pentru toată chestia asta de teoria culorilor, care știu, e foarte complicată, dar dacă încep să faci aplicații pe ea, devine din ce în ce mai ușor. În încheiere, nu pot decât să vă mulțumesc că ați rămas până acum cu mine. Sper că ați învățat ceva folositor. Dacă considerați că informația a fost bună, dați un share și prietenilor voștri să învețe și ei la rândul lor. Nu uitați un like, un subscribe și un share pe canal. M-ar ajuta extraordinar de mult. Eu vă mulțumesc foarte mult și până data viitoare, spor la creativitate, ilustrez cu Zau.